Vă salut, dragi prieteni, grădinari, mai mici, mai mari. M-am instalat în bucătărie, unde e cald și bine. Presupun că dacă sunteți pe acest canal, aveți deja sau urmează să aveți foarte curând o grădină, că e mică sau mare, sau poate chiar și un solar. Bun. Cu ce umplem grădina? Dacă ați vizionat ultimul videoclip al meu și ați hotărât să faceți răsaduri sau să semănați direct, sau și una și alta, tot avem nevoie de semințe. Despre asta vorbim astăzi. Semințele din grădina noastră. Dacă sunteți la început și încă nu știți exact ce să cumpărați, ceea ce vă recomand eu este să căutați semințe ecologice de legume, care sunt certificate de organismele specializate și sunt garantate ca fiind recoltate de pe plante crescute în regim ecologic. Au început să apară din ce în ce mai multe firme care vând și așa ceva. La semințele ecologice sunt două tipuri. Soiuri înseamnă acele legume care nu își pierd caracteristicile de la un an la altul. Sunt recunoscute pentru un gust deosebit, ca pe vremea bunicii, cum se mai spune. În mod sigur, nu doar eu susțin că gustul acestor legume nu poate fi atins de legumele hibrid, care de obicei sunt produse pentru a avea alte calități importante. De exemplu, producție mai mare sau rezistența la anumite probleme care ar putea să apară pe parcursul vegetației. Cel puțin la tomate eu nu am găsit până acum la piață tomate la fel de gustoase precum cele din grădina mea. Hibrizii au în titlu codul F1, așa îi recunoaștem, dar nu sunt periculoși sau dăunători sănătății. Ei se obțin în sere prin încrucișări repetate între plante cu diferite caracteristici, în vederea obținerii de plante noi, care împrumută calitățile bune de la plantele părinți și sunt, deci, net superioare. De aceea sunt și mult mai scumpe. Există și semințe hibrid organice, obținute în solarii dezvoltate în sistem ecologic. Dar tot nu merită să recoltăm semințe de la ele, pentru că în anul următor nu vom mai obține aceleași caracteristici la plante. Deci trebuie cumpărate plicuri noi. De ce vă recomand să căutați soiuri? În primul rând pentru gustul fără egal, dar și prin prisma faptului că veți putea recolta singuri semințe și nu o să mai fie nevoie să cumpărați chiar an de an. Las în descriere un link să vedeți cum am recoltat anul trecut semințe de la tomate prunișoare. Puteți vedea descrierea apăsând pe titlul acestui videoclip. Problema la aceste soiuri este că dacă nu sunt izolate foarte bine de alte soiuri, în timp se pot pierde din caracteristici prin încrucișare accidentală, prin polenizare cu alte plante din alt soi. De aceea, când observăm că într-un an plantele nu mai respectă caracteristicile inițiale, e semn că trebuie să ne aprovizionăm din nou cu plicuri de la producător. Să continuăm cu semințele. Mulți m-au întrebat de unde să le cumpere. Bineînțeles, găsim semințe în toate magazinele de specialitate sau la raioanele de la magazinele mari de bricolaj. S-au aprovizionat deja. Aici găsim mărci românești sau chiar străine. Căutăm mai întâi semințele bio. Au pe ele semnele convenționale. Din păcate nu găsim o diversitate prea mare de soiuri, dar mă bucur că sunt mai multe firme care au început să aducă și așa ceva. Cele mai multe pe raft sunt semințe din agricultura convențională, adică de pe plante crescute cu îngrășăminte chimice și tratate cu insecticide și fungicide. Atenție! Puteți găsi de la același producător plicuri cu cantități mai mari sau mai mici de semințe. E bine că s-au gândit că există și mici grădinari care nu au nevoie de foarte multe semințe. Eu nu fac reclamă nimănui și nu am o firmă preferată. Am cumpărat de la cine a scos la vânzare semințele pe care le căutam. Pentru cei care nu au prea mult timp sau au probleme cu spatele, puteți găsi în magazine sau online semințe pe bandă, de obicei pentru rădăcinoase. Am pus și eu câțiva ani la rând și am fost foarte mulțumită, pentru că răsar mult mai rar de la început și nu mai e atâta muncă pentru a le rări.
Sunt ceva mai scumpe, dar la o grădină mică eu cred că merită. Mai puteți găsi și semințe drajate. Acestea sunt mult mai ușor de semănat pentru că au un înveliș care le mărește diametru. Dar, în mod sigur, acesta conține și ceva îngrășăminte sintetice care nu sunt compatibile cu agricultura organică. Și pe internet sunt o mulțime de site-uri de la firme mai mari, mai mici sau de la colecționari pasionați. Dați căutare, semințe ecologice sau tradiționale, semințe bio, semințe țărănești și veți găsi o mulțime de variante, la majoritatea cu poze și tot felul de informații utile în a face alegerea corectă. Semințele Heirloom sunt semințe speciale care poartă o poveste în spate, provin din colecții duse din generație în generație și sunt destul de scumpe pentru că sunt mai rare și au calități deosebite de gust și aspect. Dacă doriți să cultivați soiuri românești tradiționale, puteți apela la așa numitele bănci de semințe, care au ca scop colecționarea soiurilor vechi, tradiționale și rare din România. Găsim astfel Banca de Semințe de la Suceava, Banca de Semințe Casa Semințelor, Asociația Ecoruralis, organizații care donează la cerere semințe tradiționale românești pentru a le cultiva și aduce mai departe zestea genetică atât de valoroasă. Probabil că sunt și multe altele. Ce soi de tomate e mai bun? Am primit și întrebarea asta. Aici depinde foarte mult de gusturile fiecăruia. Tomatele sunt foarte diverse. Sunt foarte multe soiuri, de diferite forme, culori, dimensiuni și tot atâtea gusturi. Nu pot să vă recomand un soi anume, dar ce am decis eu în urma multiplelor experimente pe care le-am făcut de-a lungul timpului este să pun în grădină, în proporție de 75%, tomate mari și foarte mari, roșii și roz, de exemplu, inimă de bou și rodoblian, pentru că au coaja subțire, sunt suculente și foarte gustoase la salată și fac din ele și un suc foarte echilibrat. Nouă ne place sucul de roșii, nu pasta. Vă las link să vedeți cum îl fac. De asemenea, mai pun roșii crețe, inimă de albenga. Am 2-3 soiuri de cherry care ne plac, printre care unele rotunde care sunt așa de dulci că le mâncăm ca pe bomboanele când trecem pe lângă ele, și prunișoarele, care pe lângă faptul că sunt gustoase, sunt ideale pentru transport, fiind mai tari și rezistente. Și se pretează și la uscat foarte bine. Mai pun câteva fire de tomate pentru pus la borcan, San Marzano și Dar Sirius de la Buzău. Mai am 2-3 soiuri de tomate galbene pe care le-am descoperit ca fiind destul de productive și nici nu le mai știu numele de când le am. Dar în fiecare an testez cel puțin 10 soiuri noi. De obicei le aleg foarte colorate pentru a înfrumuseța coșulețul în care le culeg. Și dacă întrunesc toate calitățile, adică au gust bun, sunt productive și rezistente la boli, rămân pe lista cu soiuri de cultivat și pentru viitor. Și acum vreau să vă învăț un truc. Cum puteți avea foarte multe soiuri de legume în grădina voastră fără să cheltuiți foarte mult? Dacă aveți o grădină mică sau vreți doar să încercați câteva fire din anumite legume mai speciale sau poate hibrizi mai scumpi, vă recomand să vă găsiți un grup de grădinari ca și voi, prieteni, vecini, rude, și să cumpărați câte un plic de semințe din mai multe specii sau soiuri și le cumpărați la comun, apoi le împărțiți în mod egal. În felul acesta veți beneficia de suficiente semințe pentru experiment, dar pe bani mai puțini. Și la sfârșit de sezon veți trage concluzii la cine a mers mai bine o anumită plantă, dacă merită să o cultivați sau nu în continuare. E atât de benefic să faci schimb de experiență. Mă întreabă o prietenă care e la început în ale grădinăritului. Pe ce să mă axez la început? Păi pe ce să te axezi? Pe ceea ce mănânci mai mult. Pe plante care sunt foarte ușor de crescut, nu sunt pretențioase. Și când capeți experiență, poate o să cultivi și sparanghel, cine știe. Până atunci, în funcție
funcție de cât pământ ai, dar și cât timp și energie poți să dedici grădinii, pui ce ai nevoie mai des ca să nu mai fugi la piață în fiecare zi. Poți să începi cu salată, morcovi, pătrunjel, pui de rădăcină ca să mai furi și câte o frunză, câteva cuiburi de cartofi și, bineînțeles, pui și reginele grădinilor din România, tomatele. O să vă arăt în videoclipul următor cum poți calcula cât să cultivi ca să ai producția necesară pentru un an. E foarte simplu. În momentul în care aveți un teanc cu semințe, e bine să le organizați puțin. V-am arătat anul trecut într-un videoclip cum le așez pe luni, în funcție de momentul în care urmează să fie semănate. Pentru răsad sau pentru afară. Vă las un link în descriere. Ce putem face cu semințele la care ținem foarte mult, dar sunt cam vechi sau poate nu le-am ținut în cele mai bune condiții și nu mai suntem siguri că vor germina? Puneți, de exemplu, 10 semințe într-un ghivecel și dacă din ele vor germina 5, înseamnă că semințele au putere de germinare de 50%. Și atunci, ori faceți rost de altele mai proaspete, dacă mai găsiți, ori când semănați pentru răsaduri, puneți un număr dublu de semințe față de câte plante doriți să aveți în final. Aici am pus câteva semințe de fasole, pe care le am de câțiva ani buni, dar nu le-am mai cultivat în ultimul timp. Eram aproape sigură că nu mai germinează. Și, surpriză! În afară de un bob, toate celelalte sunt viabile. Ce noroc! Nu am pierdut soiul. Cel mai important când lucrezi cu foarte multe semințe este să fii foarte ordonat. De ce vă spun asta? Ca să nu pățiți cum am pățit eu. Am strâns semințe de la mai multe plante din familia cruciferelor. Semințe foarte asemănătoare, care sunt rotunde și cresc în niște păstăi foarte mici. Nu știu cum am reușit, le-am pus în niște pungi și am spus că sigur țin minte și m-am trezit la un moment dat că aveam mai multe semințe asemănătoare, fruzulițe nu mai erau și nu mai știam de la ce plantă provin. Așa că le-am sortat, le-am pus în plicuri și am scris pe ele cam ce am crezut eu că ar fi. Dar acum, fiind în ianuarie, cred că este un moment potrivit să pun câteva semințe din fiecare să germineze și în momentul în care vor avea câte o frunză adevărată, voi ști exact ce sunt. Și uite așa mai învăț câte ceva în fiecare an. Și cu ocazia asta am ceva de semănat încă din ianuarie. Până ne vedem data viitoare, dați iama în raioanele cu semințe. Dar gândiți-vă bine cât cumpărați, că n-aveți chiar un teren de fotbal. Și aveți grijă la sănătate, că e mai bună decât toate.